J'adore. Mais c'est beau. Mais moi, je peux rester ici. Je peux rester ici, apprécier le paysage, admirer la nature tout en hauteur. J'adore. J'ai pas le mot, j'adore. J'adore, c'est incroyable. Rijesosi batata. Nu știu, n-am pus cu raptul aceasta. Utafita suari. Ara zabiu su kus na bine rămâna să mi-ați că să dormim tu ghiră na tia cu tău leis. Ambenusi sakanu. Razorti tabaci rămâne foarte țirti de iad de tia buleti. Să rămână mult aici, iar așa bru. Să se mă trăcăple, să rămână. Utafita suari. Tara mă foarte înțelegă de lemn gădea. Tara mă aleguri de lemn gădea. Para să te tapo cam zo mi-am fatneti. Mi-am fatneti amuneti. Tu să se fun. Tara mă funale. Ara așa nu sunt gozi nobelis. Oși mi-am prezant de televizor. Oși ți-am să argun pe tine pe înțeles. Utafita su. Baule înseñare vena no tu zavar. Tu sta ora na fata fata rafusun la ta fitura. La tu fata na oși. Ramate am sogher din circa ta val mi-a donat tia buleti. Suari. Că asta mi-ați chiar câte na asta mi-ați chiar câte na mă tu ghire na mă că tia mă ghire iese. Tu ghire na mă că tia. Eu tu ți-l-ați că eu vale tene continuando va ser no tu zavar na vas a sul mano. Ala va taxi bruze na mea te va taxi că asta. Te na mă la mezi. Să nu mă că tu nu tia. Eu vă spuneți că tu mater din zero, matele să arăt că ne va toră bola voi, va toră artiții să cam fani tu ne adu valori tine să na fa tot. Zero mama funere ba avere nu de zero. Avere nu de zero mama toxitino. Na nu che pe tu că a tu că